Avertizorii Garner TLB au apărut pe piață în 1997 și au devenit foarte apreciați de pescarii de crab datorită construcției și fiabilității lor. În prezent, au ajuns la a doua generație, care se numește TLB+. Au fost modernizați cu cele mai bune componente posibile, dar și-au păstrat forma compactă și aspectul deosebit. Avertizorul are un comutator cu 3 poziții: poziția oprit, poziția de funcționare în modul silențios și poziția de funcționare cu difuzorul pornit. LED-ul semnalizează atât pornirea avertizorului, cât și orice trăsătură. Timpul de semnalizare este de 10 secunde. Culorile disponibile pentru LED sunt albastru, roșu, violet, verde, galben și alb. Rola de detecție a trăsăturii funcționează cu toate tipurile de hangere și swingere, indiferent de dimensiunea, forma sau greutatea lor. Modelul TLB Plus dispune de un sistem de transmisie ATT complet integrat care vă permite să folosiți avertizorul cu difuzorul pornit sau oprit dacă este conectat la stația V2 sau la stația Deluxe ATT. Stația ATT XV2 poate prelua 5 avertizori, are reglaj de volum și de ton și poate funcționa pe vibrație. Este prevăzută cu LED-uri multicolore și are un finisaj moale cauciucat. Pentru design, în partea din față a avertizorilor a fost aplicată o imitație de carbon 3D care le dă un aspect modern. Avertizorii Garner TLB Plus sunt fabricați manual în Marea Britanie și au 2 ani garanție.